Salutare tuturor! Eu sunt Cristi și azi o să vă arăt un tutorial cum o să descărcați muzică, orice muzică de pe YouTube, fără niciun program. Este foarte ușor. Întâi intrăm pe Google Chrome, pe orice browser și scriem descarcă muzică. Așa, dăm MP3. Așa, descărcăm gratuit în MP3 de pe YouTube. Dăm pe așa, scriem aici YouTube și punem o melodie și punem Despacito și tot. Așa, stăm pe ea. Salvăm acesta din sus. O să vă arăt, o să vă las dacă nu o să știți. Acum punem aici la YouTube, este, dăm copie MP3 și acum o să se descarce. Uitați. O să mai descarc una să... Așa, acum până găsim o să... Punem asta. Așa. Salvăm. Dăm peste. Súbeme la radio. Uitați Despacito. Tráeme el alcohol. Súbeme la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo. Așa. Acum găsim prin Despacito. Și acum așa asta la alte. Dacă vă place acest tutorial, dați un like, un subscribe.